Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. A fost o după-amiază ca oricare alta pe platoul de filmare, până când a sunat telefonul și atmosfera s-a transformat complet. Nimeni nu se aștepta ca acel apel să declanșeze un moment care să rămână întipărit în memoria emoțională a tuturor celor prezenți. Zlatirkoglu, care a părut întotdeauna puternică și senină, nu a putut stăpâni bariera când a auzit cuvintele la celălalt capăt al firului. Nu a fost o scenă, nu a fost o repetiție. Era însăși viața, invadând cu forță un moment cotidian. Vocea care vorbea cu atâta tandrețe, cu un amestec de nostalgie și adevăr, era cea a mamei lui Halil Ibrahim. Și în câteva secunde, totul s-a schimbat. Chipul Zlatirkoglu, care zâmbea cu câteva clipe înainte, s-a transformat brusc. Emoția i-a înnorat privirea, buzele au început să-i tremure, iar ochii s-au umplut de lacrimi înainte ca ea să poată măcar răspunde. Nimeni nu a îndrăznit să o întrerupă. Nimeni nu s-a mișcat. Toată lumea știa că era martora a ceva intim, a ceva sacru. Actrița, atât de obișnuită să portretizeze emoțiile altora, s-a trezit de data aceasta în fața propriilor emoții. Nu erau camere de filmat, dar dacă ar fi existat, ar fi surprins unul dintre cele mai reale momente din viața ei. Mama lui Halil Ibrahim nu a sunat ca să provoace agitație, dar cuvintele ei au fost atât de puternice încât au străpuns sufletul lui Zlatirkoglu ca o săgeată blândă, dar precisă. Nu a fost o plângere, nu a fost un rămas bun. A fost, mai degrabă, un fel de mărturisire maternă, una dintre acelea pe care doar mamele le pot articula cu acel amestec perfect de dulceață, adevăr și profunzime. A vorbit despre Halil Ibrahim, despre privirea lui tristă, despre lucrurile pe care nu le-a spus niciodată. Și a vorbit despre ce simțea el când rostea numele lui Zlatirkoglu în șoaptă, când credea că nimeni nu-l ascultă. Zlatirkoglu nu s-a putut abține să nu și-l imagineze pe Halil Ibrahim în acele tăceri. Deodată, totul a căpătat o altă nuanță. Scenele împărtășite, privirile subînțelese, gesturile mărunte pe care odinioară le considerase superficiale. Totul avea sens. Cuvintele mamei sale deschiseseră o ușă pe care poate Zlatirkoglu o ținuse închisă din frică, mândrie sau protecție. Dar nu se mai putea preface. Ceea ce simțea era acolo, arzând, țipând din interiorul ei cu fiecare cuvânt care ieșea din acel telefon. În mijlocul acelui moment vulnerabil, Zlatirkoglu și-a acoperit fața cu mâinile. Nu era o actriță care plângea din cauza unei scene, era o femeie care se confrunta cu adevărul unui sentiment pe care poate nu și-a permis niciodată să-l exploreze pe deplin. Lacrimile au curs în tăcere, fără agitație, fără lamentări. Era un plâns blând, reținut, dar profund autentic. Iar cei care erau acolo, pe acel platou de filmare înghețat în timp, nu știau dacă să urmărească sau să respecte momentul cu discreția tăcerii. Cuvintele care au atins-o cel mai mult au fost simple, dar devastatoare. Încă își amintește de ea în fiecare zi, a spus mama lui Halil Ibrahim. Acea frază a plutit în aer ca un ecou etern. Era o afirmație nepretențioasă, fără nici o presiune, doar adevărul rostit din inima unei mame care își cunoaște bine fiul. Și cu acea propoziție, Zlatirkoglu a cedat. Pentru că a înțeles că sentimentele nu se estompează, ci doar se ascund, așteptând momentul să fie rostit din nou. Poveștile nerezolvate au un mod curios de a ne bântui. Zlatirkoglu a știut întotdeauna că ceea ce a trăit cu Halil Ibrahim a fost special, dar a pus-o în așteptare, a arhivat-o. Până acum. Pentru că acel apel, neașteptat și simplu, a aprins toate amintirile latente. Sunetul vocii lui, felul în care o îngrijea, cum se uita la ea când credea că nimeni altcineva nu a observat. Totul s-a întors în mintea ei cu intensitatea unui val de mare.
și nu a mai putut opri asta. După ce a închis, Sla a rămas tăcută. A respirat adânc, încercând să se compună, dar știind că nu mai era aceeași. Ceva se schimbase. O mică crăpătură se deschisese în pieptul ei, permițând ceva din adâncul interior să iasă la suprafață. Membrii echipei, respectuoși, s-au apropiat de ea cu afecțiune. Unii i-au oferit o batistă, alții pur și simplu au îmbrățișat-o. Știau că aceasta era o rană care nu se va vindeca cu cuvinte, ci cu timp. Sau curaj. Ceea ce a fost cel mai emoționant a fost că în niciun moment Slatircoglu nu a negat ceea ce simțea. Nu și-a ascuns lacrimile, nu s-a prefăcut că totul este în regulă. Și-a permis să simtă. Și-a permis să plângă. Și în această onestitate, a demonstrat o putere rar întâlnită. Pentru că este nevoie de mult curaj pentru a accepta că ceea ce părea închis este încă viu în tine. Și acesta a fost marele act de curaj al Slatircoglu din acea zi. Unii ar putea crede că a fost doar un alt moment emoționant, dar cei care o cunosc știu că a fost mult mai mult. A fost o renaștere. O deschidere. Un apel din trecut care poate încă mai are lucruri de spus. Și în mijlocul tuturor acestor lucruri, figura invizibilă a lui Halil Ibrahim plutea, prezentă în fiecare lacrimă, în fiecare tăcere, în fiecare privire pierdută a lui Slatircoglu. Pentru că există absențe care se simt mai mult decât multe prezențe. Slatircoglu nu a mai vorbit prea mult după aceea. Nu a făcut nicio declarație și nu a postat nimic pe rețelele de socializare. Dar cei apropiați au observat că ceva s-a înmuiat în ea. O lumină nouă i-a strălucit în ochi, un amestec de nostalgie și speranță. Ca și cum acel apel i-ar fi dat permisiunea să simtă din nou, să se gândească din nou la el fără durere. Poate chiar să deschidă ușa către o a doua șansă. Nimeni nu știe dacă acea conversație va avea consecințe viitoare. Dacă va fi începutul a ceva nou sau doar închiderea emoțională de care avea nevoie Slatircoglu. Dar adevărul este că a atins coarde foarte profunde. Pentru că nu în fiecare zi primești un apel care te zguduie din temelii. Și cu atât mai puțin una care vine din inima mamei bărbatului pe care poate, chiar și fără să știi pe deplin, încă îl iubești. La sfârșitul acelei zile, când decorul a revenit la normal, ceva era diferit. Un fel de energie invizibilă a acoperit totul. Și, deși nu a fost spus cu voce tare, toată lumea știa că Slatircoglu nu mai era aceeași. Trecuse un prag emoțional. Și, în adâncul sufletului, toată lumea spera ca ușa care se deschisese să nu se mai închidă. Pascali.